Mm. În Germania pornește? Și Alexia? Și Alexia dă jos? Și Alexia? Da. Hai, nu vă mai hrăniți, gata? Ați devenit egoiste? Nu, pe jos mi-a dat-o Alex. Alexia nu-i dă. Hai, mama, dă și la jos, Alexia. Ia, uite, Alexia. Ați doborât acolo? Alexia. Hai, dă și la jos, pape. Dă și o jos. Hai, dă și la jos. Hai, dă și. Jasmine? Hai, pape. Uite, puiuția de la Alexia. Uite ce mai avem aici, poate vrei și asta. Uite, ia gustă. Ia o guriță să vezi ce bun este. Hai. Papa, da. Am. Dă și tu, mama, dă și tu la jos. Hai. Mai rar puiuț, că îi umpli gura. Hai, dă și tu. Așa. Bravo! Uite, așa se duce pofta lor de mâncare. Hai. Ja. Ce bun este! Mama, nu trebuie să faci de fiecare dată. Alexia. Ce gâjați cu cine? Ce-a hrănit? Hai, mai dai și tu la jos. Și Alexia are exact același sunet când e foame. Hai, dai și la jos, dai la jos. Hop. Opa, op, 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 sus. Haide. Așa, prea multe hăinuri.